Salutare lume, ce faceți? Eu sunt Raul și bine v-am găsit la extragerea giveaway-ului. Hai să încercăm să vedem dacă câștigă cineva. Deci au fost numai 2 participanți, din păcate al treilea participant, nu știu, va primi și al treilea participant, o să-l pun la nimereală. O să vedem. Hai să începem. 58, 11, 73, 31, 72, 46, 78, 60? Nu, nu a fost. 20. Cosmin, tu ai câștigat o promovare cu link. Tu l-ai câștigat, că tu ai pus numărul 40. Tu ai câștigat un banner. Deci, da. Bravo! Bravo, Cosmin, deci îți voi face în altă zi. Pa, pa! Nu uita de like.